Care este cea mai frumoasă amintire a dumneavoastră ca selecționer al echipei naționale Moldovei și din actualul mandat și din mandatele precedente? Mă referiți la cel mai frumos meci? Da, sigur, meciul deci, contra Muntenegru a fost cel mai frumos. Eu de ce zic că lucrul ăsta s-a simțit chiar și când noi făceam pregătire ca acest meci. Eu mi-aduc aminte că în preziua meciului, la antrenamentul din preziua meciului, practic portarii erau, nici că acum nu puteau prinde niciun șut de a jucătorilor. Absolut toate în vincul, toate la rădăcina barelor. Era imposibil. Deci se simțea că este deci jucătorul poate da la ce credeți că am jucat atât de bine în acel meci când nu mai era presiunea rezultatului? Credeți că faptul că nu era presiunea rezultatului? Nu, băieții, înțelegeți cum, nu. Au fost meciurile astea cu Anglia, care, eu vă spun cinstit, foarte greu ca până la urmă să treci, fiindcă, bine, jucătorul mai analizează, se mai întoarce iarăși la meciurile trecute și sigur că lucrul ăsta apasă într-o oarecare măsură. Sigur după astea. Sigur au fost meciuri unde noi am putut, poate chiar și cu aceeași Polonia, da, am putut scoate și o victorie pe teren propriu. Au fost meci chiar și cu Polonia acolo, unde arbitrul pe gratis ne-a acordat primul penalti, minut 33. Absolut nu a fost niciun contact. Și ei singur au menționat toate televiziunile poloneze că contact n-a fost nimic, a fost un cadou din partea. Și totodată aici nu ne oferă penalti clar și acolo. Deci țângări niște lucruri și până la urmă băieții au simțit. Știți cum? Simte, poate într-o oricare măsură, știți, meciul ăsta de debut, începeam și noi cu niște speranțe, parcă, și foarte repede ne-au tăiat aripile, știți cum? Cum ați menționat, din diferite. Că au acumulat toată durerea. Eu de ce zic că, nu cu și durere, dar oricum, exact, asta este, parcă zicem, că de fapt noi, putem. Bine au fost și sincope, dar au fost și meciuri bune, au fost meciuri unde poate noi am fost mai aproape de victorie, ori poate adversarul a fost ei mai aproape, dar noi am scos în gal, cu un meci cu Ucraina, mă refer aici acasă. Și până la urmă, știți cum, toată vremea și noi menționam lucrul ăsta. Mă băieți, noi trebuie să avem un final de preliminari, totuși, care de speranțe, fiindcă se simte că noi putem mult mai mult decât facem. Mult mai mult. Da, noi încă suntem, fiindcă, hai să ne aducem aminte, cu ce lot am luat startul, da? Deci a fost practic un lot și am terminat preliminarii absolut cu alt lot. 8 jucători noi au jucat în ultimul meci cu Muntenegru, comparativ cu primul meci cu Anglia. Deci schimbări de componență, introducerea jucătorilor noi, jucătorilor tineri, deci randamentul lor, toate lucrurile astea parcă simțea că trebuie să dea ceva pozitiv. Și sigur că credeți că dacă ne mobilizăm și jucăm la fel de bine cum am jucat în ultimul meci cu Muntenegru, putem să batem Austria, Suedia? Da, sunt sigur. Putem să le sunt sigur, da, sunt sigur că noi putem bate și putem juca și băieții de acum singuri simt. Și uitați-vă chiar și cu eu mi-aduc aminte chiar și meciul ăsta cu Lituania, meciul amical, da, care a urmat după meciul cu Muntenegru. Am avut 30 de minute foarte, foarte bune. Practic, aceia nu au ieșit vreo 2 ore deci, pe terenul nostru, pe partea noastră de teren. Toată vremea eram acolo, toată vremea eram iaca, ceva. De acum să presezi o echipă 30 de minute, practic, să creezi situații, șuturi poate mai puțin, hai zice, poate ceva ne grăbeam, poate ceva trebuia de mai reglat ceva. Oricum se vedea o presiune, se vedea o presiune a noastră pe adversar, parcă ar fi un adversar care nu știe să joace fotbal, deci o echipă mică și totodată noi avem presiunea. Bine, ei ne-au prins pe contraatac, acolo am făcut 2 greșeli pe final de meci, o situație s-a salvat cu gol, a doua situație s-a salvat că a intervenit foarte bine Ilie Ciobanu, a salvat acolo într-adevăr. Dar eu de ce zic? Au fost 30 de minute unde noi, într-adevăr, ne-am impus foarte, foarte serios. Eu țin minte chiar și cu echipa asta, care este echipa lituanică, este o echipă foarte bună și are tot jucători tineri și tot are un nume în asta. Și până la urmă, deci i-am dominat. Bine, repriza secundă, noi până la urmă dar eu zic că de acum noi, însăși faptul ăsta demonstrează că noi începem să căpătăm încredere. Noi ne dorim, înțelegem
mai mult ne avântăm în atac, înțelegem că trebuie să mizăm mai mult pe atac, fiindcă atacul până la urmă aduce și victoriile. Trebuie, sigur că în cazul ăsta trebuie să fii foarte și foarte atent în defensivă, să nu scăpi contraatacul adversar, deci să fii foarte prudent aici în zona. Apropo, ia că ce poate meteahna noastră era, înainte dacă poate nu era, adică meteahna asta este, că, deci realizarea, da? A situațiilor de gol, dar totodată să nu faci greșeli în defensivă. Aici să nu comiți, aici să joci, când este periculos, joci simplu. Aici noi ne-am complicat. Și în meciul cu Lituania, și în meciurile cu Norvegia, și în meciul cu Suedia. Deci noi am complicat situația. Când trebuie să jucăm simplu, noi am început să cătăm ceva și am fost imediat pedepsiți. Dar cred că până la urmă că lucrurile astea noi să tragem învățătură din ele, dacă eliminăm, de jucat foarte și foarte strict și foarte disciplinată defensivă. Fiindcă un profesionist, el practic nu-și permite niciun risc. Risc zero trebuie să fie în defensivă. Și dacă ne punem și în față atunci, eu deci zic, noi putem să devenim cu tot altă echipă. În această vară vom avea campionatul mondial, practic, regalul tuturor fanilor fotbalului din lume și nu doar a fanilor, pentru că eu știu că atunci când este un campionat mondial privesc chiar și oamenii care nu prea le-au cu fotbal. Vreau să vă întreb care este favorită sau care sunt favoritele dumneavoastră la acest turneu și cine credeți că se va impune și cum tot timpul există surprize la campionatul mondial, cine va fi surpriză? Da, eu toată vremea, deci nu știu cum, eu am luat o perioadă. Mie foarte mult mi-a plăcut jucător-antrenor Cruyff, Johan Cruyff. Deci eu acest jucător îl socot și ca jucător și ca antrenor, nici nu știu, un geniu. El practic, când a venit la Barcelona, aveți aminte, toată vremea selecționată Spaniei, nici că acum nu putea, avea un meci bun, avea un meci slab. Același lucru și Barcelona. Deci cu venirea lui la Barcelona, deci stilul, a revoluționat tot fotbalul. Absolut revoluționat, începând de la club și lucrul ăsta s-a transmis la echipa națională. Barcelona de astăzi, spun toată lumea spune că este creația lui Cruyff, continuată. Absolut. Și eu mi-aduc aminte când el a spus așa, fiindcă știți cum, atunci erau cazuri când în selecționată Spania era condusă. Ba de un englez, ba de cineva, invitau și pe acela spun că trebuie depus accentul pe forță. Unul spunea, pregătirea fizică, noi trebuie să alergăm foarte mult, mai mult fără mingi. Deci Cruyff, când a venit Johan Cruyff, a spus, mingea și numai mingea. Trebuie să avem o pasare, un control desăvârșit a balonului. Numai asta o să aducă Spania și clubul Barcelona pe primul loc. El a spus că, uite, asta este calea. Și eu mi-aduc aminte când chiar Javi Hernandez când spunea că noi atât de tare, atât de mult el cu minge, toată vremea patratele este în menținere minge, el permanent. Deci ai impresia că dacă te scoli la ora 4 și cu ochii legați nu putem efectua controlul balonului. Deci au pus accent pe asta și pe linia asta merge. Deci el a arătat direcția unde poate fi el, deci el așa și-a zis, dacă o să avem un control desăvârșit a mingii, suntem campioni mondiali. Și așa lucrul ăsta. Și el a arătat drumul spre victorie a lui Barcelona și a Spaniei. Și de aceea ei își trag acum drag și pe campionatul precedent și 2 campionate la rând europene deci îi vedeți spanioli favoriți? Îi văd până la urmă, îmi doresc să fie. Dar totuși până la urmă ceva s-a dereglat ceva acolo. Fiindcă eu cred că ambiția Germaniei și deși vor avea o presiune enormă, chiar însăși legendarul Pelé a spus că asupra selecționatei Braziliei va fi o presiune enormă în țară și toți vor dori numai victorie. Într-adevăr, același Neymar, un jucător foarte tânăr, foarte talentat, foarte bun. Deci, într-adevăr, o stea, dar presiunea o să fie enormă pe ei. Cum se vor putea ei să menții, adică să isprăvească această presiune care va sta pe umerii lor brazilieni, deși sunt brazilieni, deși sunt jucători foarte buni, va arăta.
Dar eu de ce zic sunt favorite foarte multe? Mă refer aici. Și la Germania, care până la urmă, probabil și ei, când vom împușca și noi? Noi trebuie, neapărat trebuie. Deci Spania, care eu cred că până la urmă Spania acum mai sunt acolo, eu deci cum am mai zis, ceva este așa. Chiar și cupa. Deci, da, confederațiile care au avut loc în Brazilia, lucrul ăsta a demonstrat că ceva, finala, da, acest scor categoric pentru brazilieni. Deci, lucrul ăsta ceva este. Nu știu, până la urmă, Del Bosque este un antrenor foarte experimentat și foarte calm și dar este și greu după ce ai luat deja 2 turnee europene, este foarte greu. Și jucătorii, eu de ce zic, jucătorii sunt... Și nu că au vârstă înaintată, nu, aici poate Javi, dar acest jucător încă, eu cred că el are un travaliu, poate are o mișcare în teren, una din cele mai bune. Tot vor fi. Și surpriza campionatului mondial. Surpriza care va fi, nici nu știu pe cine să o numesc, probabil poate să fie Belgia, nici nu știu, Belgia fiindcă într-adevăr este în ascensiune, da, într-o ascensiune, da, este echipa aceasta, jucători tineri, jucători foarte buni. Probabil poate ei, nici nu știu, dar oricum sunt foarte... Cineva din America, de chilieni, de uruguaieni, tot se vorbește... Bine, acești jucători, sigur, dar Uruguaiul... Deci, e o surpriză la campionatul precedent și mai ales terenul, ei nu o să fie o surpriză dacă vor evolua foarte bine. Nu, eu am în vedere că o echipă care poate n-a strălucit, poate n-a fost până acum la campionatele astea mondiale, a lipsit o perioadă mai îndelungată. Și acum eu cred că poate Belgia. Dar eu știu, se va vedea. Oricum se așteaptă un campionat foarte și foarte interesant. De ce? Fiindcă fotbalul, până la urmă, eu de ce zic? Fotbalul, el toată vremea se dezvoltă, crește, se dezvoltă. Noi, cum n-am zice că a fost fotbal de dar acum nici de necomparat ce efort se face acum și ce efort se făcea înainte. Necomparat, acum jucătorii practic nu se opresc, permanent în mișcare. O întrebare mai delicată care a tot ținut prima pagina ziarelor, mai ales în ultimii ani. Federația Moldovenească de Fotbal, prin vocea președintelui Pavel Ciobanu, de multe ori a spus că își dorește să aducă un selecționer din afară, mai experimentat, dar că nu ar avea federația finanțele care să permită să-i dea un salariu pe care și l-ar dori. S-a vorbit chiar de Lăcătu, știu că într-o perioadă după aia a venit Gabi Balin. Eu vreau să vă întreb ce salariu aveți dumneavoastră? Nu trebuie să dați o cifră, măcar aproximativ, pentru că știu că Balint a spus dați să vă zic, eu niciodată, credeți-mă pe mine, la toate echipele de club care am fost, deci așa mi-a spune, uite domnule Caras, noi vrem să te angajăm. Poftim, eu sunt asta. Care salariu? Numiți-l salariu. Îl numesc, l-a numit, gata, e primit. Deci niciodată n-am negociat salariu. Absolut, n-am negociat nici lucrul ăsta. Și pe mine, credeți-mă că într-adevăr așa fi. Pe mine cel mai puțin mă interesează deci salariul. Să nu credeți că eu am bani și nu știu ce să fac cu ei. Nu, lucrul ăsta nu este așa. Cel mai mult pe mine deci în primul rând să fii antrenor la echipa națională este o onoare. Este o onoare mare și o responsabilitate, în primul rând. Și eu în primul rând mă gândesc la lucrurile astea. Fiindcă dacă te gândești la bani, dar te gândești că uite așa, nu mai faci nimic. Înțelegeți cum? Și mai ales că, bine, dacă aș fi selecționer, eu știu, poate în altă țară unde nu m-am născut, dar eu sunt aici, Băștinaș, eu de aici. Pentru mine este, de ce zic, o onoare și o responsabilitate lucrul ăsta, ca să fiu și șansa aceasta care ne-a fost acordată pentru a doua oară, eu o înțeleg foarte bine. Și eu mă stărui foarte, foarte mult, mă stărui ca, într-adevăr, să fie o șansă a întregii națiuni. A întregii națiuni. Și voi face tot posibilul ca, de ce nu, poate din aceste preliminari, să scoatem maxim. Scoatem maxim și obiectivele cele care au fost trasate ca să fie atinse. Deci va fi foarte și foarte greu, dar altfel și nu, fiindcă noi toate vremea le spunem jucătorilor, băieți, deci va fi infernal de greu.
Dar și totodată, dacă reușim, atunci, într-adevăr, poți să deveniți deci, niște eroi. Fiindcă e grupa puternică, istorie, cu siguranță. Cu siguranță intră în istorie, fiindcă lucrul se poate și dacă important, sigur că ei să fie valizi în ziua meciurilor și desigur ne dorim ca ei tot mai mult să prindă echipele de club. Apropo de echipe de club, ultima întrebare, fotbalul moldovenesc, cel puțin părerea mea, nu cred că este doar a mea, este pe o pantă descendentă continuă, cu excepția Șerifului, care mai face niște rezultate în Europa, echipele din partea asta a Nistrului practic sunt inexistente, foarte rar când mai trec vreun tur preliminar. Zimbru, echipa, cred că și a dumneavoastră de suflet și a multora din Moldova, nu mai contează în ultimii ani. Iată, dispare echipe, se desființează Rapid, Speranță. Și care credeți, sau cum vedeți dumneavoastră o soluție ca fotbalul moldovenesc să se îmbunătățească? Păi este foarte greu, fiindcă până la urmă, vedeți, echipele astea sunt echipe private. Sigur că foarte mult depinde de președinții de club, posibilităților financiare. Eu știu că sunt președinți de club care, hai zicem așa, își doresc foarte mult, dar nu au posibilități financiare. Chiar și același Traghier îl cunosc foarte bine. Cu părere de rău, el își dorește echipă, dar nu are potențial financiar ca să se menține o echipă. Asta este. Poate are cineva potențial financiar, mă refer la unii businessman, dar nu iubesc fotbal, fiindcă eu vă spun un lucru. Fotbalul, el trebuie sprijiniți de oameni cu bani, nu mai sprijiniți. Dar cu părere de rău la noi, unii președinți de club având bani, ei se amestecă și în procesul de antrenamente, eu știu acolo și în alcătuirea loturilor, asta este lucru de nepermis. Și de aceea se întâmplă ce se întâmplă. Deci, dacă ar fi oameni de fotbal, cu bani, oameni de business, potențial, care au, și ar sprijini fotbal, ar sprijini cluburile mai mult, și dacă ar găsi niște profesioniști, niște oameni, niște antrenori, niște conducători, în care ar avea încredere și le-ar da deplină deci, acțiuni, mână liberă, le-ar da, cu tot alte lucruri ar sta. Dar cu părere de rău, vedeți cum la noi, chiar și cazul cu Rapid. Deci, domnul ăsta parcă este un mare susținător, un mare iubitor al fotbalului, dar până la urmă are și unele calități. Se amestecă, pe urmă reacționează la deciziile arbitrului. Nu e permis. Deci nu sunt permise lucrurile astea. Și de ce noi avem ce avem? Părere de rău, sunt și astfel de oameni, de ce zic. Dar eu cred totuși, până la urmă, lumea va înțelege că fotbalul trebuiește numai și numai sprijiniți de oameni de afaceri. Dar lucrul deci în echipă pe seama profesioniștilor. Și atunci totul va fi bine. Totul va fi bine. Bine, poate să ne mirească, da, într-adevăr, că un antrenor nu corespunde. Atunci se schimbă, iarăși se mai analizează, se mai interesează care merită, care asta, dar nu se poate. Deci și să dai bani, și să te bagi, și să te antrenezi, și lotul, și să faci schimbări. Nu, e nepermis. Deci fiindcă lucrul ăsta, pur și simplu nu face nimeni în lume și nu e capabil nimeni în lume să-l facă. Da, cine a încercat să-l facă, avem exemplu exact. În România, că de câte ori s-a implicat, atâtea ori a suferit fotbal. Exact. Apropo, încă o întrebare care rezidă din continuarea ideii. În România am avut niște condamnări acum cu mai mulți oficiali, unii chiar Gică Popescu, un nume extraordinar în fotbal, nu doar românesc, ci și mondial. S-au făcut tot felul de mișmașuri prin fotbalul românesc. Se discută foarte mult că se fac astfel de lucruri și la noi și au de suferit foarte mult anume fotbaliștii. Bine, suferă și economia țării, dar au de suferit foarte mult fotbaliștii. Când credeți că, nu știu, vom avea și aici o mai multă curățenie în rândul impresarilor, pentru că vedem de foarte multe ori jucătorii pleacă așa peste noapte și poate este un pic și treaba federației să nu știu dacă poate la noi se fac cum acolo, deci este clar că poate acolo lucrurile au intrat într-adevăr, se cunosc niște lucruri
fiindcă acolo, într-adevăr, s-au efectuat niște transferuri fabuloase, nu știu, nu pot să mă... Dar eu pur și simplu regret că, hai zicem așa, nu știu care este, dar probabil au dovezi. Și foarte multă lume se pronunță că dacă, chiar până la urmă, eu, de ce zic, lătrăiesc foarte mult pentru Gică Popescu. Fiindcă eu toată vremea, când aveam posibilitatea, îl priveam și, într-adevăr, era o piesă foarte importantă în angrenajul selecționatului României de fotbal. Era un jucător care era motorul echipei. Bine, Hagi era în față, ăsta era peste tot, în defensivă, în linia de mijloc, fiindcă uneori îl foloseau ca mijlocaș la închire, era stoper fundaș central, deci era un jucător într-adevăr, însăși faptul că a jucat și la Barcelona, a ajuns la echipe mari, peste tot. Părere de rău, nu, dar eu nu știu cum regret și uitați chiar și ultimele declarații a prim-ministrului domnul Ponta că l-ar grația pe acest, dacă ar fi fost el președintele țării, l-ar grația. Eu sincer spun, după o astfel de hai zicem așa, fiindcă practic Gică Popescu era un jucător care parcă avea numai merit avea în fotbal și într-adevăr așa este. Mi-e greu să spun, eu nu cunosc, știți cum, eu nu cunosc deci latura asta. Nu, detaliile astea cu siguranță, dar eu nu cunosc și partea asta a oamenilor, agenților de fotbal, care cu ce s-au făcut, cum s-au făcut. Eu practic aici n-am nicio tangență, eu nu știu ce cum. Dacă s-a greșit ceva, probabil trebuie să plătească. Dar totodată părerea mea că ar trebui să ia cont și totuși până la urmă cine a fost jucătorul ăsta pentru selecționatul României. Dar asta e o simplă părere a mea. Eu cred că la noi nu avem jucătorii aceștia care să se facă niște transferuri atât de fabuloase aici. Bine, noi la capitolul ăsta noi suntem modești și eu cred că lucrurile astea la noi nu se întâmplă în țară și aici noi, vedeți cum, noi cu greu unele cluburi și achită salariile la jucători, alții îndeopște nu-și achită. Eu de ce zic că la capitolul ăsta noi suntem inferiori și eu sper de ce. Uitați-vă, eu foarte mult cred că o evoluție bună a echipei naționale poate să dea un salt fotbalul moldovenesc, am în vedere în inter, campionatul național. Poate se vor găsi mai mulți oameni de fotbal care vor înțelege că fotbalul totuși este nu pur și simplu un joc, da? Un joc cu minge, dar totuși este un fenomen social. Și poate, eu de ce zic, mai mulți oameni vor veni cu bani în fotbal, vor investi în fotbal, vor investi în cluburi, fiindcă până la urmă Federația își face meseria, eu de ce zic, ei se achită cu deci obligațiile sale, fiindcă și centrul de pregătire și tot ce, uitați-vă câte selecționate acum sunt formate, începând cu selecționata de 14-15 ani și terminând cu echipa națională. Aceleași lucruri și la fotbalul feminin, tot, foarte multe. Și foarte multe cheltuieli, foarte multe astea. Practic, centrul de pregătire de la Vadul lui Vodă, el nu are răgaz. În fiecare zi acolo sunt acțiuni legate de absolut tot ce este legat cu fotbal. Și în fiecare zi, 365 de zile pe an acolo acțiuni se desfășoară. Adică activitatea Federației este foarte, foarte amplă. Aici trebuie să vie, hai zicem așa, oameni care să sprijine civilizat, să dea bani, să acorde, să sprijine, pur și simplu din dorință ca fotbalul să fie dezvoltat. Și cu siguranță. Fiindcă sunt antrenori foarte buni la noi în țară, sunt buni antrenori care, hai zicem așa, acum șomează, nu au serviciu, la care să-i încredințeze și cu siguranță fotbalul merge înainte. Bine, eu vă mulțumesc foarte mult pentru interviul acordat și vă urez succes, practic, ne urăm succes și sperăm că, cine știe, poate chiar până la primul meci oficial ne mai întâlnim, mi-ar face mare plăcere. Cu plăcere și vă mulțumesc mult. Da. Mersi mult.